Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. Să vedem despre ce este vorba. Luna a debutat cu o lună nouă în Săgetător, care pentru voi a activat zona spațiului locativ, a familiei, a părinților, dar și a trecutului, a rădăcinilor voastre. Aici, în acest sector important din viețile noastre, se regăsește în acest moment Mercur în perioada de retrogradare. Reevaluăm ceva ce are legătură cu mama, cu tata, cu părinții, cu trecutul, cu casa, cu familia, sau ne schimbăm gândurile, luăm alte decizii, ne vin alte idei în ceea ce reprezintă casa, comunitatea, cu cine locuiesc, alături de cine locuiesc, sau putem lua alte decizii. Sunt lucruri care au legătură în mod deosebit cu un spațiu locativ și cu părinții voștri. Reevaluăm ceva ce am făcut, apar gânduri noi, posibilitatea de remediere a unor decizii luate anterior care nu ne-au avantajat, sau ne facem planuri noi pentru viitor. Vrem o nouă casă, un nou loc sau o nouă familie poate fi. Marte își începe perioada de retrogradare în Leu pe zona casei a 12 la voi, iar asta va veni cu oboseală pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi cu posibilitatea de a acționa încet și sigur, nu în văzul tuturor, ci tocmai în liniște, cu foarte multă putere. Este un tranzit care vine cu timiditate, care poate veni pentru unii dintre voi cu puțin pesimism, însă Marte este totuși în Leu. Chiar dacă este în retrogradare, vine cu calm. Poate pentru unii dintre voi vine fix cu forța de care aveți nevoie în această perioadă, pentru că așa este mai bine. Această casa 12 vine cu regenerare, cu izolare, cu inconștientul colectiv, dar și o conexiune puternică cu spiritualitatea și cu conștiința supremă. Asta înseamnă știu. În această perioadă știu, aflu cine sunt, e un raport cu ceilalți, aflu ce spun alții despre mine sau pur și simplu îmi înțeleg rolul și rostul. Ulterior, Venus își începe tranzitul prin Vărsător pe zona casei a 6-a. Aici avem serviciul, locul de muncă, sănătatea, mentorii, animalele de companie. Vărsătorul este arhetipul legalității, al rebeliunii, dar și cel al prieteniei pe de-o parte. Aduce un fel de idee despre viitor, iar Venus este energie magnetică care atrage. Pe de o parte prosperitate, pe de altă parte alianțe. Sunt stabil la locul meu de muncă sau mă simt acum apreciat, poate fi vorba și despre niște încurcături pe care le rezolv acum cu ajutorul prietenilor, sau despre faptul că trebuie să gândesc holistic. Este o perioadă în care voi veți lua niște decizii foarte importante pe care anterior nu le puteați lua sau vi se deschid drumurile. Vi se arată cumva un nou drum. Venus aici vă poate aduce și prosperitate și ceva conexiuni cu mediul online, poate niște bani, niște câștiguri în plus din mediul online, sau poate ar trebui să vă orientați către aceste lucruri. Am aici o senzație puternică de domeniu bancar, niște soluții care pot veni din această zonă. Apoi, în aceeași perioadă, Neptun își reia mersul direct în Pești pe zona casei a 7-a, unde, poate în ultima perioadă, n-ați știut cine vă este prieten cu adevărat. Această casă a 7-a are legătură cu prietenii cei mai buni, partenerul de viață, clienții pe care îi aveți, dacă sunteți antreprenori sau oamenii cu care lucrați voi, cărora le oferiți un serviciu, dar și partenerii de afaceri. Și Neptun a fost în retrogradare aici, a adus multe iluzii, multe discuții, dar lăsat așa în eter, care acum se pot concretiza, pentru că vă deschide din nou canalul intuitiv pe care îl aveți când vine vorba despre alianțe, contracte, parteneriate de viață. Este o revelație, este o lună foarte spirituală în care veți face lucrurile foarte, foarte înțelept, să știți, sau puteți face lucrurile înțelept, puteți lua niște hotărâri care vizează viitorul și implică așa o schemă foarte amplă și foarte profundă pentru voi. Sigur că puteți întâlni unii dintre voi alesul vostru, omul potrivit pentru voi. Apoi Mercur își reia mersul direct în Săgetător pe casa a 4-a. Asta înseamnă cum știu unde locuiesc, știu alături de cine locuiesc sau se reiau niște discuții. Ceva ce a fost blocat anterior devine acum posibil în legătură cu casa, cu părinții, cu spațiul locativ, cu trecutul. Ies la suprafață niște lucruri, devin mai clare, forma prin care puteți evolua sau modalitățile prin care puteți face ceea ce vă doriți. Vă puteți pune niște planuri în aplicare. În aceea zi,
cu reluarea mersului direct al lui Mercur, avem luna plină din Gemeni pe casa a 10-a. Înseamnă profesie, carieră, menirea mea aici pe pământ, scena publică. Este ca și când ceea ce discut acum contează. Sau putem avea aici niște autorități implicate. O lună plină vine cu concluzii. Trag niște concluzii în ceea ce privește niște autorități, obțin niște acte, discuțiile acum sunt concluzionate, în sfârșit știu ceva este la mine în mână. Nu mai este vorba despre minciună, amânare sau ezitare, confuzie. Se clarifică o problemă importantă, fie în legătură cu locul vostru de muncă, fie în legătură cu niște autorități. Apoi, Soarele și începe tranzitul prin Capricorn pe zona casei a 5-a și va aduce maturitate, responsabilitate, va aduce cumva cu picioarele pe pământ. Capricornul este un semn foarte exigent, dar și foarte rațional, foarte ancorat în planul material. Guvernatorul Capricornului este în Pești, unde acum îl regăsim și pe Neptun în mers direct. Parcă lucrurile capătă sens. Ce vreau se poate întâmpla dacă urmezi o procedură. Sau acum îmi este clar, mi se spune clar, pentru a obține un lucru trebuie să faci 1, 2 și 3. Nu mai există confuzii, nu mai există plimbat pe drumuri degeaba. Aceasta este casa copiilor, este casa iubirii, este casa romanței, a bucuriei vieții și a creativității. Parcă voi nu aveți timp acum să vă bucurați de viață sau parcă bucuria voastră vine atunci când știți că lucrurile sunt bine făcute, totul este sub control și veți avea această putere să controlați lucrurile care vă fac vouă bine. Un lucru foarte important care se întâmplă în această lună este faptul că își reia mersul direct Chiron în Berbec pe zona casei a 8-a în cazul vostru și aici vorbim despre datorii, despre banii celorlalți, despre taxe, impozite, pensie alimentară, despre frici, intimitate, psihologie și subconștient. Berbecul înseamnă a fi. Am fost implicat în niște lucruri care m-au făcut să mă tem. Nu am știut cine sunt, nu am știut ce să fac. Această lună va aduce posibilitatea să fiți în locul potrivit, să fiți acolo unde trebuia să fiți sau să fiți cine trebuie să fiți pentru a rezolva niște lucruri, pentru a vă vindeca niște răni. Căci Chiron asta înseamnă rana eternă, identitatea mea. S-ar putea să fi fost voi prinși într-o structură, într-un eveniment care nu v-a privit și ați fost un fel de victimă colaterală. Adevărul poate ieși la suprafață. Sau puteți să achitați niște datorii. Puteți face un plan de achitarea unor datorii sau puteți scăpa dintr-o situație care are implicații financiare. Și nu în ultimul rând, avem cea de-a doua lună nouă din Capricorn din această lună, pe zona casei a 5-a, unde vă revine cheful de viață sau unde pur și simplu, așa cum am menționat anterior, prin simplul fapt că aveți control asupra unor lucruri, asta vă aduce vouă încântare și bucurie, fericire. Pot fi niște angajamente, puteți cunoaște pe cineva sau puteți trece la o altă etapă. Pot deveni lucrurile foarte serioase alături de persoana iubită sau puteți cunoaște un om cu care să începeți acum o relație. Mai poate fi vorba și despre părinți, devenim părinți. Poate vine această lună nouă cu un nou membru în familia voastră. Să vedem ce spune și oracolul. Ritual, casa 6-a, dar și casa a 10-a. Unii dintre voi veți avea mai mult de muncă sau devine ceva stabil, devine ceva concret, contractual, să spunem, semnați niște acte, niște lucruri care se clarifică sau ar trebui să aveți mai multă grijă la rutina voastră. Mai poate fi vorba și despre ceva ce atrageți foarte ușor, despre sănătate. Vă puteți însănătoși, vă puteți ameliora o condiție medicală. Aici avem împământare și casa a 5-a, realism, uite și semnul vostru, Fecioară. În casa a 5-a voi aveți Capricornul. Suntem foarte realiști și foarte responsabili. Nu credem că zboară cai în perioada ce urmează. Hai să vedem ce avem de făcut. Sunteți foarte ancorați în realitate, iar această ancorare, să știți că pe voi vă ajută foarte mult în manifestare, în atingerea unor obiective. Avem soarele, reușită, succes și continuitate, numărul 26, aici avem Capricornul. Devine ceva vizibil. De nicăieri pentru voi apar niște șanse și niște soluții la care nu v-ați gândit anterior și sigur că au legătură cu planul vostru de viață, cu relațiile voastre, cu o întregire.
Poate aveți legătură cu niște moșteniri. Se întregește ceva. Au ieșit două, deși voiam doar una. Meditație și creativitate, meditație pentru claritate, liniște. Din liniște vă vin idei. Sau după foarte multă liniște, în sfârșit veți vedea o lună foarte dinamică în jurul vostru. Încep să se întâmple niște lucruri. Poate sunteți obosiți și pur și simplu în această perioadă vreți să vă odihniți și acel lucru este posibil. Sunteți foarte intuitivi în această perioadă. Relații, plan material și emoțional. În zona relațiilor, ce interesant, așa a apărut și la leu. Poate aveți legătură cu leul sau poate aveți planete prin acest arhetip. Pe zona relațiilor avem 8 de spade, îndrăgostiții și 4 de monede. Este ca și când țineți cu dinții de ceva, ori de o veche identitate, ori vreți să rezolvați o situație pentru care ați lucrat mult, ați făcut tot posibilul. Exact așa spun cărțile acum aici. Degeaba te îngrijorezi, tu ai făcut tot posibilul și de acum înainte trebuie să aștepți liniștit să vezi cum se vor dezvălui, cum se vor întâmpla lucrurile pentru tine. 8 de spade este o ceață, este o confuzie, o teamă de instabilitate, dar 6 acesta vine cu armonie, iar îndrăgostiții sigur că aduc echilibru în relații. Îmi este teamă de ceva, vom vedea imediat despre ce este vorba. Unora dintre voi vă este teamă de singurătate și uite că apare oportunitatea de a întâlni pe cineva, iar cei care aveți deja o relație stabilă, poate ați avut provocări pe partea financiară sau ceva discuții când vine vorba despre timp. Să vedem ce implică asta. Asul de spade, claritate, către ce mă îndrept, 3 de bâte, siguranță și 9 de monede, certitudine. Foarte interesant. După o lungă perioadă de confuzie, după o lungă perioadă de certuri, poate, pentru unii dintre voi, această lună va aduce liniște și va aduce o certitudine, va aduce un nivel de încredere pe care înainte nu îl aveați în ceva anume. Se lămuresc niște situații complicate de viață aici. Este vorba și despre banii partenerului, este vorba și despre niște bani care posibil să fi fost subiectul discuției dintre voi și cineva drag, iar pentru alții dintre voi este ideea că am fost singur suficient de mult și în sfârșit uite că se deschide o poartă, apar oportunități pentru mine pentru a putea întâlni pe cineva. Este o posibilitate de a întâlni pe cineva, de a intra într-un parteneriat. Poate fi și discuția despre divorț pentru unii dintre voi sau evitarea acestuia. Și în sfârșit ne liniștim, ne calmăm. Este încredere și stare de bine pentru voi. Asta indică cărțile. Mesaj de îngrijorare. Scăpați de îngrijorare sau grijile pe care vi le-ați făcut până acum, să știți că se pot îndepărta din calea voastră și persoană oficială. Posibil unii dintre voi să fi avut de-a face cu acea senzație de separare sau să fi avut discuții despre separare, însă energia în această lună vă spune în felul următor. Dacă vrei liniște, trebuie să dai și tu ceva la schimb sau puteți construi împreună ceva, trebuie doar să fiți egali, să vă liniștiți puțin și vei vedea că lucrurile se liniștesc pentru tine și pentru partenerul tău de viață. Iar pentru cei care sunteți singuri, puteți prin prisma unor lucruri oficiale, așa, când voi aveți niște treburi administrative, ceva de genul acesta, sau sunteți într-o călătorie care implică locul de muncă, vreo delegație, ceva, să întâlniți pe cineva. O lună bună, dar scăpați de această închisoare a minții. 8 de spade este închisoarea minții, dar este o închisoare proprie, niște griji ale noastre. Pe zona planului material, faetonul, pajul de bâte și 7 de bâte. Sigur că asta este energia de foc al leului, unde a retrogradat Marte acum pe casa a 12-a. Chiar dacă nu vedeți către ce vă îndreptați, să știți că în viața voastră există progres. Trebuie doar să vreți și doar să rămâneți pe poziții. Să faceți ceea ce trebuie și ce puteți în această perioadă pentru că aveți parte de progres. Chiar dacă lucrurile nu par roz în viața voastră, să știți că veți ajunge
acolo unde vă doriți, să știți că se întâmplă niște lucruri concret. Apoi, pentru alții dintre voi s-ar putea să fiți foarte implicați în chestiuni care au legătură strânsă cu ai voștri copii sau sunt niște planuri pe care le-ați dorit implementate, la care ați lucrat foarte mult, niște idei pe care puteți începe să le puneți în aplicare. Puteți începe să exersați ceva, pentru că, uite, 7 de bâte spune că puteți, aveți energie pentru asta, aveți forță, sunteți primiți undeva sau aveți forță să produceți o schimbare, se schimbă ceva aici. Îndrăgostiți în urma unei alegeri sau sunteți așteptați undeva, intrați în rezonanță cu ceea ce vă doriți, cu un lucru, cu un loc de muncă, este echilibru, armonie. Aici avem un 10 de spade, sunteți la un capăt de drum. Așteptarea e a sfârșit. Asta se spune pentru voi aici, diavolul. Ați fost poate obosiți sau atrași în niște lucruri pe care ați dorit să le controlați, ați vrut voi să controlați ceva anume și nu ați putut, v-ați pierdut încrederea, însă, diavolul înseamnă și magnetism, înseamnă și autorități. Rezolvați ceva foarte important când vine vorba despre niște autorități. Iar aici avem moartea, se schimbă situația, se transformă ceva și se transformă în bine. Apare progres. Dacă ați fost împiedicați, ați avut un șef, o șefă cu care nu v-ați înțeles, se întâmplă ceva în acea dinamică sau cu șeful, cu șefa și veți respira ușurați. Ceva în sensul că ori vă lasă în pace, ori, nu știu, se mută din departament, de acolo. Balon cu aer cald, casa 8 în leu, echilibru, vă înălțați, eliberare, lucrurile vor începe să curgă foarte organic, foarte lin în viața voastră. În casa 8 voi îl aveți pe Chiron, în berbec. Nu știu cine sunt, nu pot să fac ce vreau eu. Din această lună începând puteți să faceți niște lucruri, însă trebuie să nu mai luptați cu înverșunare, pentru că s-ar putea să luptați pentru lucrurile care nu sunt bune pentru voi, ci să vă lăsați puțin purtați de energie, pentru că vă duce către lucrul potrivit, către soluția potrivită. Ascensiune. Aici, la nivel de plan profesional sau financiar vorbind, vă cresc veniturile. Scăpați de niște datorii. Începe un proces, poate juridic sau poate pur și simplu un proces evolutiv și veți reuși niște lucruri foarte bune pentru voi. La nivel emoțional sau medical avem 10 de bâte, 4 de bâte și regina de spade. Cu minte limpede rezolv ceva. În primul rând, prin liniște, scăpați de niște dureri. Aici sunt articulații, aici este corpul fizic, febră musculară sau poate chiar febră, temperatură ridicată. Poate fi o răceală în această perioadă, aveți grijă. Pentru cei care vă știți suferind de astm sau treburi de genul acesta, are legătură cu o relație, cu modalitatea în care v-ați lăsat voi definiți de alții, ați simțit că nu aveți aer să respirați, că nu puteți vorbi în anumite situații din viața voastră, indiferent de vârstă, și de acolo puteți extrage informații care vă pot ajuta să vă regenerați acum. Poate fi vorba despre însănătoșire sau despre odihnă, aveți nevoie de mai multă odihnă. Pe de altă parte, sărbătoriți ceva. O relație care v-a stresat foarte mult timp se poate încheia. Regina de spade este și arhetipul divorțului. Iar aici avem, așa cum am spus, o luptă pentru o relație. Mai lupt sau nu mai lupt? Poate fi pentru unii dintre voi. Iar pentru alții dintre voi poate fi în sfârșit Evrica, am reușit. Am reușit ceva, în sfârșit reușesc. Reușiți să vă însănătoșiți, reușiți ceva care vă bucură. Nu totul este ceea ce pare. Folosiți-vă intuiția și trebuie să înțelegeți. Să înțelegeți ceva în această lună. Avem nebunul. Nu vreți să o luați unii dintre voi de la început. Ori nu știți cum, vă este teamă că nu vă ies niște lucruri, dar vă ies. Ori dacă vreți să nu divorțați sau să nu plecați dintr-un loc al lume, stați liniștiți pentru că rămâneți pe poziții. Și puterea. Puterea este vitalitate, forță. Vă puteți vindeca. Sau s-ar putea să fie acel Marte din casa a 12-a și 3 de monede. Să vă simțiți puțin slăbiți în perioada ce urmează. Asta s-ar putea să fie aici, pentru că Marte stă în leu în casa voastră a 12-a și să vi se spună fă ceea ce poți. Poate nu aveți chef de muncă, de ceea ce aveți voi de făcut. Iar altora dintre voi vi se spune odihnă, trebuie să vă odihniți. Sunt niște bani pe care s-ar putea să-i plătiți pentru sănătate. Atenție la inimă și la tot ce ține de
tensiune arterială, de palpitații și stabilitatea, ancora, siguranță, sprijin, suport, dar aveți noroc. Soțul este pe lângă ureche la 2 km, vă temeți degeaba. Pentru cineva anume este acest mesaj. Nu vă temeți, pentru siguranța voastră, pentru traiul vostru zilnic, o aveți pe Venus învărsător acolo și veți vedea că lucrurile se rezolvă. Dacă nu este dintr-o parte, este din cealaltă. Și vis, insomnie, zona aceasta de sănătate, vă epuizați cu gândurile voastre voi. Atenție să nu dați o valoare mai mare decât ar trebui unor lucruri, pentru că s-ar putea să fie o mică tentă de exagerare. Pe de altă parte aici, există o posibilitate să o luați de la început și să se șteargă cu buretele ceva, să se șteargă ceva, ori o datorie, ori ceva anume. Voi veți înțelege fiecare dintre voi ce anume. Să vedem ce ne spun și talismanele. Scăpați de o mică dramă. Fiți atenți, fiți atenți. Unii dintre voi sunteți atenți la planul internațional. S-ar putea să fiți stresați din acest punct de vedere, pentru că se întâmplă atâtea lucruri în lume, nu avem cum să rămânem indiferenți, este foarte adevărat, dar vi se spune să priviți dincolo de tot ceea ce vedeți, pentru că este mai mult în spatele problemei, poate vă ajută informația. Pe de altă parte, vă ies niște analize, nu vă dați bătuți, există un remediu, poate internațional, poate în altă localitate, poate în altă țară. Calcule. Veți trage linie, veți face bilanțul și va fi ok. Aveți putere să înțelegeți niște lucruri sub o altă formă. Pe de altă parte, aici este un avocat care vă ajută, poate aveți treburi cu avocații sau niște treburi legate de taxe, de impozite, niște chestiuni legale. Aici este o scrisoare care spune te iubesc. Ori sunt niște documente în favoarea voastră, ori sunt niște avize în favoarea voastră, ori sunt niște autorități în favoarea voastră. Sunt prea multe scenariile. Uite, se întâmplă așa cum trebuie. Sunteți protejați. O carte de bucate. Veți sărbători perioada aceasta frumos. Este bucurie, este voie bună aici. Iar aici avem I și O. Tu ești cel care poate face niște lucruri acum, acționând din umbră, dar nu din umbră în sensul negativ, ci gândește-te bine. Marte acolo îți stă în casa 12 în leu și îți aduce forță. Te face așa un fel de ciocanul lui Thor, salvatorul unei situații. Ori este cineva care te poate ajuta și n-ai cunoscut încă persoana aceea, ori există un lucru, o informație pe care încă n-ai descoperit-o, dar urmează să o descoperi, care te ajută pe tine într-o chestiune importantă. Pe de altă parte, există aici cineva care te vede, nu ți-a spus încă ceva anume, ești pe punctul de a avea o conversație care te stimulează. O perioadă liniștită pentru voi, normală, aș putea spune, iar aici sunt niște oi. Poate ar trebui să nu gândești și să nu faci ceea ce face toată lumea, pe de-o parte, ci să fii mai degrabă, poate în alertă, dar aș putea spune vigilent. Fii vigilent în perioada ce urmează. Eu. Răspunsul este tu. Tu ești răspunsul. Vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o lună decembrie minunată alături de cei dragi, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!